bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Să vorbim despre lucrurile bune. Ni se pare că Halil și Sia se vor întâlni în curând pe proiectul Cranberries Herbet, pentru că cumva, chiar înainte ca Sia Emanet să părăsească proiectul, comentariile arătau imagini cu modul în care Halil l-a cunoscut pe regizor. Ei așteptau să părăsesc proiectul Cranberries Herbet, adică proiectul de încredere al lui Halil, dacă îl așteptăm cu nerăbdare. Întotdeauna îmi place cum comentezi faptele. A fost foarte greu să vezi că actrița a suportat atât de multe, dar a făcut-o, avea nevoie de puținul pe care i-au plătit ei, iar din primele episoade puteai vedea o actriță grozavă și asta nu-i plăcea. Au rezolvat totul cu cuvinte frumoase și cine romantice. Sunt în partea educației și tratamentului tinerilor. Au abuzat mamesii copii și am zis că ce s-a văzut a fost abuz, dar nimeni nu a înțeles și au început să posteze o grămadă de lucruri urate. Părea că nu se poate spune nimic despre Halil, aici se pedepsește acest abuz fizic și moral, dar în Turcia nu știu. Halil s-a săturat de ego, a numărat și am văzut că familia lui este umilă, apoi au râs de familia sa și de ea. Dar acum îl rog pe Dumnezeu să iasă din toată lumea și să poată fi liberă și să aibă din nou încredere, fie ea alb sau alt om. Am iubit-o cu sinceritate, frumoasa la Dumnezeul nostru nu va lăsa niciodată. Mana, te iubim, valorile tale, niciodată nu te-ai schimbat, mereu simplu, cinstit, umil, continua, sunt suficiente roadele pe care ți le va da Dumnezeu. Excelent reportaj, ceea ce spui despre domnul Botox este totul adevărat. Presa serioasă, responsabilă și credibilă a scos-o din rapoartele lor către domnul Botox, nici nu se amintesc de el pentru că au aflat primii despre tot ce au aflat. A făcut-o lui Sla, apoi alte canale serioase, responsabile și credibile s-au alăturat și ele presei aia serioase când au ascultat programele judiciare despre cazul procesului Caramel împotriva Sla și apoi că Sla va câștiga cele două instanțe, a treia și ultima instanță lipsește, dar cum știe Caramel că vor pierde și va trebui să-l plătească pe Sla pentru defăimare, calomnie și prejudiciu adus persoanei lui Sla, amână verdictul final. De acolo acei jurnaliști s-au ocupat să investigheze totul cu respect și Sia a găsit toate dovezile de tot răul pe care l-au făcut Halil, Nazmiye, Nanuca Y Coznur, l-am pus pe Halil Ibrahim pe primul loc. Pentru că el a fost promotorul și ideea de a o scoate pe Sla din serial, totul conform presei serioase, responsabile și credibile și, de asemenea, știrilor din show-business-ul turcesc, adică nu a fost invenția Silei, nici a presa serioasă, las deoparte presa tabloidă pentru că nu sunt deloc credibile, tipul acela de presă este plătit pentru a face reclamă domnului Botox, acum că imaginea este mult mai clară și mai reală și că Sla se presupune că este într-o relație de dragoste cu alt navruz și domnul Botox este cu Nanuca, nu mai văd nevoia să postez în continuare imagini cu Sla cu cei nereușiți. Sla a făcut deja destulă favoare lăsându-l pe domnul Botox să-și folosească imaginile, sper ca de acum înainte să scoată imagini. În rapoartele lor de la Sla că nimeni nu vă mulțumesc. Există multă negativitate în jurul lui Halil și Sla, au lucrat deja la diferite proiecte de un an și toți comentați acest cuplu minunat în serie, datorită lor ați văzut jocul frumos dintre acești tipi talentați, ne-au amintit de basmul Frumoasa și Bestia, s-au completat perfect, dar ce puteți face, oamenii care au decis să facă mai mulți bani, au răsturnat scenariul, dacă scenariul original promitea, atunci nu s-au uitat deloc la continuarea sezonului 3 și conform comentatorilor nu mai mult, acest mop a fost văzut în comentarii, iar hainele ei, în general, crede că hainele georgiane sunt un standard de urmat, scuze, nu este o celebră casă de modă, ea nu este nimeni în Georgia, ea a decis să cucerească turcii, poate cineva a ciugulit și Halil, un bărbat matur, știe ce face, dacă s-a mutat din Sila, aceasta este alegerea lui, dar a pierdut sunt multe lucruri, dar așa a decis, așa a decis.
Suntem de acord cu comentatorul, fiecare cuvânt pe care l-a spus este foarte adevărat, Gakiki cu Nanuche degenerează încrederea, cum spunea Omergecu, ceea ce am văzut aici, pământul se scutura când vorbesc de Nanuche, Halil, se trag. La tine, au devenit o casă publică a celor doi, cei mai mulți actori au plecat din cauza imoralității lui Nanuca, Oznur cu Halil, tot personalul Caramel ar trebui concediat. Groapa șerpilor și a oamenilor imorali, Nanuca Halil nu trebuie apreciată, sunt actrițe în termeni morali, ne distrug încrederea, aceste prostituate de stradă devin un bărbat care se întâlnește cu femei divorțate este plătită în direcția se casit noi suntem vechi și încrederea. 1-2 au venit în inimile noastre dar ne aduc o femeie de pe strada care a distrus tot ceea cața trebuie să păsă Turcia o persoană de blocată ne face politici pentru împartăți opoziției gura noastră putecă câmpul închis cu slap. Cred că adevărul este la mijloc. Ce a făcut managerul Silei? Într-un interviu în aer liber, au spus că Sila știa totul de la început. Halil cumpărase 2 case, una pentru părinți și cealaltă pentru a locui cu Sila și de aceea nu a putut părăsi serialul deoarece contractul lui era în vigoare și îi datora ambele case. Tot ceea ce a trecut fata noastră a fost îngrozitor și am suferit cu toții alături de ea și doare foarte mult că Halil se trezește comportându-se așa, este o dezamăgire extraordinară, îl iubim împreună cu Sila, cu toții ne-am îndrăgostit de el, dar hei, doar să-i urăm numai bine în viață și să nu treacă niciodată prin ce a trecut prințesa noastră, s-a vândut unor șerpi, Sila continuă să culeagă succese, te iubim foarte mult fata noastră. În general, după toate comentariile ei, Nashmie ar trebui să fie dat afară din industria filmului în general și filmează serialul. Captivitate, de asemenea slujbă mediocră, totul este smuls, Big Blood permite permisivitatea, ei bine, ce poți face? Dacă totul este adevărat despre Halil, atunci el este un mărbiermi și un sclav. El poate fi iertat pentru intrigiile lui feminine, pentru că a crescut într-un cerc de femei, așa că l-au dat peste cap, dar dacă pui mâna pe inimă, nu crezi niciun cuvânt al comentatorilor și de ce continui să arati imagini din sezoanele 1 și 2 în toate comentariile și 3 la toate. Nanuca este aparent atât de frumoasă încât nu este văzută mai jos. Pentru Halil, probabil că este neplăcut pentru el să vadă toate acestea, nu vrea să se coboare la nivelul comentatorilor de bârfă și face ceea ce trebuie, iar dacă Nanuca ar fi avut talent, ar fi reușit în Georgia, sunt multe artă. Îndrăgostiți. Vezi cum este Halil, un actor rău și viclean, au scris că în serialul Halil nu poate săruta, dar pumnul a ieșit din pungă, pentru că Halil era deja cu Nanuca de la începutul sezonului 1, el lucra deja cu ea și a trăit și acum poate fi cu Nanuca să o sărute, să o îmbrățișeze, să o dezbrace și ea este căsătorită, de ce nu ți-e rușine nazi, pula, Halil și Nanuca. Sezonul 3 a fost porno, comportamentul lui Nanuc este deplasat, cum poti să te murdăresti ca o femeie căsătorită, fără a avea grijă de numele ei bun. Nu îmi pot imagina ce i-au făcut lui Halil. Nu încetează să vorbească de rău despre Halil. Cât sunt plătiți pentru asta? Rămâne de spus că Nanuca este însărcinată și s-a născut și ea, iar Oznurcula are un fiu și se îndrăgostește. Femeile căsătorite rămân însărcinate sau au copii și el s-a căsătorit nu știu cât și a făcut nu știu atâtea lucruri lui, pentru bani. Fabre de Anaconda și multe alte atrocități. Sper că oamenii care scriu toate rahaturile alea să le facă la fel. Cei care au observat au fost fanii lui Halil pentru că Sla deja dăduse semne că nu vrea să continue în serial, la fel cum a făcut și în celelalte seriale în care a lucrat, a plecat înainte de a termina hârtiile să spună minciuni. Videoclipul este foarte interesant, explică foarte bine ce s-a întâmplat cu Sila. Coloana vertebrală a istoriei moștenirii a fost Seher cu un suflet transparent plin de respect și demnitate, care nu a fost apreciat de cei responsabili.
Totuși, a fost susținut de public, publicul nu iartă, cine respectă va fi respectat este o vorbă a țării noastre. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali